Bine la Euroauto 21. Astăzi vreau să-ți prezint acest Mercedes-Benz GLA 180D din anul 2016. Este un SUV mic pe motorină care arată bine, merge bine și consumă puțin. Dacă te gândești la o mașină care să fie bună și pentru oraș, dar și pentru drumuri mai lungi, rămâi până la final pentru că o să-ți placă. GLA-ul are un design care arată foarte bine și azi, chiar dacă este o mașină din 2016. Culoarea gri metalizat îi dă un aspect curat și modern. Are jante pe 17 inch, senzor pentru lumină și ploaie, plus oglinzi electrice și încălzite. Este genul de mașină care arată compactă, dar totuși serioasă. Nu este nici prea mare, nici prea mică. Este perfectă pentru cineva care vrea un SUV ușor de folosit zilnic. Sub capotă avem motorul diesel de 1.5 cu 109 cai putere. Cutia este manuală în 6 trepte, iar tracțiunea este pe puntea din față. Este motorul clasic de la Mercedes cunoscut pentru consumul mic, aproximativ 4,5 litri la 100 de km. Toate reviziile au fost făcute la dealer autorizat Mercedes, deci mașina are istoric clar. Merge lin, este silențioasă și nu te rupe la întreținere. Este perfectă dacă vrei o mașină cu costuri mici și consum foarte bun. În interior se simte că este o mașină construită foarte bine. Scaunele sunt foarte comode, avem material textil plus piele, volanul de asemenea este îmbrăcat în piele, avem un ecran central mare, climatizare pe două zone, iar toate comenzile sunt foarte la îndemână. Are cruise control, sistem start-stop și funcțiile clasice Mercedes. Totul e simplu, dar bine făcut. Te urci în ea, pornești, îi dai întâia și gata, nu trebuie să înveți nimic complicat. Am uitat să menționez, avem și cameră pentru mersul cu spatele. În spate avem suficient spațiu pentru 3 adulți, zic eu. Am suficient spațiu la genunchi, spațiu la cap, înălțimea mea este de 1,80. Avem și prinderi ISOFIX în cazul în care aveți un copil și vreți să puneți un scaunel pentru copil. Materialele sunt exact ca la scaunele din față. Premium, textil plus piele, totul curat și foarte îngrijit. Este o mașină, zic eu, potrivită pentru o familie care merge zilnic prin oraș și din când în când mai iese și pe la munte sau la mare. Aici în spate mai avem un spațiu de depozitare plus încă un spațiu mai mititel de depozitare. Asta cred că este de fapt o scrumieră și o priză de 12 volți. Portbagajul este suficient de mare pentru cumpărături, bagaje sau chiar și o vacanță scurtă. Podeaua portbagajului este dreaptă, avem cârlige de ancorare pentru bagaje, plase și alte cele, iar de desubt mai avem un spațiu pentru depozitare. De asemenea, bancheta se rabatează dacă vrei și mai mult spațiu. Simplu și practic, exact ce vrei de la un SUV de oraș. Hai să facem și o tură să vedem cum se simte la condus. Plecarea de pe loc este foarte lină și să știți că nu este deloc zgomotoasă, chiar dacă este un diesel. Direcția este ușoară, suspensia confortabilă, iar motorul trage foarte bine. Cutia are trepte scurte și precise, iar în oraș mașina consumă foarte puțin. Este ușor de condus și de parcat, iar la drum lung mașina stă foarte bine pe șosea. Pe scurt, nu te stresezi deloc la volan. Și iată, ne ajungi la finalul videoclipului. Acesta a fost Mercedes-Benz GLA 180D din 2016. O mașină simplă, economică și curată. Perfectă pentru cine vrea un SUV mic și confortabil. Dacă vrei să o vezi în realitate, o găsești la parcul auto Euroauto 21 din Pipera. Ai toate detaliile în descriere. Iar dacă vrei să vezi și alte mașini, abonează-te și scrie-mi în comentarii ce să prezint data viitoare.